with another video. Now I'm just going to tie on to my sister's, what do you call this, a hoop? Asta încercai? Ba da, să ne facem chestii pe care nu o să le folosesc. Ești adorabilă, arătă un pește. Ești bine? Da. Time to go underwater. Dar ține colacul, da? Sau vrei să-l țin eu? Ok, dacă-l țin. Ia.
să dau mai pe spate, așa. Ok, 1. Ok, da. 1, 2, 3 și... Hai să te prind în afară când stai cu picioarele. Pe mine mă reprezentez pe tube. Pot eu să stau în mâini? Sigur. That was a great session. Guys, if you like this video, give it a big thumbs up, comment what you think below. Don't forget to subscribe to my channel and check out my Patreon account at patreon.com/holidaymymmind, where I have all my mermaid swimming sessions. Okay, see you next time. More waves.